Bună! Sunt Andreea. Ați sunat la Dumnezeu Bunuțu. Pentru bărbați, apăsați logic, tasta 1. Pentru femei, apăsați tasta 2. Pentru păcate cu gura, apăsați tasta 1. Pentru întrerupere post, apăsați tasta 2. Pentru dezlegat sâmbete, apăsați tasta 3. Pentru purtat vorba de colo-colo, apăsați tasta 4. Pentru spurcăciune în mâncare, apăsați tasta 5. Pentru amânare spovedanie, apăsați tasta 6. Pentru rugat cu fața la apus, apăsați tasta 7. Pentru căsătorie cu nevreu, apăsați tasta 8. Pentru frecat de lucruri sfinte, apăsați tasta 9. Pentru intrare în Sfântul Altar, apăsați tasta 0. Pentru ultimele oferte ale bunuțului, apăsați tasta diez. Pentru a intra în direct cu unii dintre operatorii bunuțului, apăsați tasta 6 de 3 ori.